e cea mai mare, care e cel mai mare. Dacă vrei să fii un player bun de Fighters, pur și simplu joacă-te UI. Am înțeles. Văd că toată lumea e pe aceeași idee în lobby-ul ăsta. Și dacă vrei să faci rank up, te joci J4 Gogeta. Mă, da, aici e numai e plin de ardeleni. Aici, da. Nu, Giovanni, la pizdă de unde ești? Eu din... Stai că am uitat cum te... Stai că-mi dă creierul, crezi. Oh, Giovanni ăsta chiar, da, stai unde ești, care am cum e? eu connection. Ah, Janele și așa, t-a făcut tank-ul și sunt cu Andemon. Sunt primul! Bă, suntem primii! Voiam măcar... Eu și eu trebuie să fiu gata în caz că mă taguiește cineva în... Exact. Da, exact. Am înțeles. Fiți pe fază mai degrabă când cineva Asisturile folosește cine e on point, nu? Da. Na, bagă pe Mulțumesc, battle. papi, mi-am luat eu bătaie, nici măcar nu eram pe ecran. Orice Hai că te... Nu dați alta, bai tot ce vreau, vă rog. Da, că faceți. Da, faci lag, da. Ok. Cam mor. Sorry, it's your turn. Avenge me! Holy. Oh, fuck. Drama. Bă, dacă intră careva și moare, nu-i vina mea. Bine, ok. Ok. Avenge me. Bardac. Giovanni E la timpul. pizdă? E timpul pentru bardac. N-am mers toată seara. N-am mers nici nu. It's your turn. Don't worry. What? Merg și eu aici, am pui mesajele astea. Dar-am blocat! UI. Bă, aici chiar e foarte bun să dai în pula mea gen change. Unde-i bun ce Nu gen să dai tag out pe careva după Dragon Rush, așa random. Bă, de ce nu mi-a ieșit timpul, tu ba pula? Bă, da, am cooldown la mesaje? Da, don't worry. be happy. UI, Giovanni la pizdă. Aia de pula mea. Ce-ați dat? Aia de pula mea, ce-i cu lagul ăsta? E cam rău cu în șase. Suntem 6 inși în același match, de-aia e lag. Oh, Nu le-ai prins. Schimbă! Ne-a schimbat. Cam rău. Am vrut să fac altceva, am dat Demon cu cea mai bună antură din joc. Oh, god. Trebuie și 2 la acord să-mi Cu dați emote. Asta. Hei, măuturi. A, uite că am dat și eu. Lag. 6, 7 frame-uri, 8 frame-uri, 7. Janele la saltat, bă. Meniu stă aici, mă uit la ei, pula mea. 2. Ok. Andemon, nu de nou? A meu dă tag me in. Mor. da, tu sun, mă! Hai, o dat delay la ăla. Na, revive Shenron. Bă, ce pula mea? N-a fost pe faza, am serios. Dar unde să zici că e pe faza, pana mea, ai destul timp de la până la Super Dash. Da, man. Good luck. Luck. I was like I was not gonna get Broly level 3. M-am uite acolo, 6 frame level 3. Moi, n-ai murit. Don't worry. Be happy. Ai dat ceva. Yes. În sfârșit am uitat. Hai. Stai puțin, Așa. când ne-am dat noi spark-ul? Stai puțin. L-a dat mai înainte. Am înțeles. Cu mana, se mai Da, întâmplă. ba, pula. Atunci, Bine. Andemon with the clutch. Da. Let's go. Hai, da, văd că eu s-a putut, am înțeles. Dai grab. Trebuia să-i dai grab. Ce greb, dă-i faci? Ascultă-mă, dai grab. Nu, lasă. Au, no! Ăla. Mere și așa. Mamă, bine băieți. Rockcopter 69. Dar ce delay urât, nu-mi place. Ei, delay se o să mai- fie mereu. Ce obișnuiești, mă. O să fie, nu ești. Ce să joc? Băieții, toată lumea UI?
Dar Yes, nu sau Toată l-au. lumea e white, toată lumea e white. Dar Da. nu l-au. E trist. Trist, dar există. Fă bani, săracule. Da, știți ce joc? Toți și asist. Toți și asist. Eu ce-ar trebui să mă joc? Gata, Aia e. Ce tu n-ai? gata. Mă gândesc ce joc. Ia un Goku. Ia un Goku, ia un Blue Goku, na. Na, joc Gohan. Auzi Gohan. Perfect. Hai, man, Ah. Giovanni. Stai, nu-i bine. Nu-i bine că ăștia joacă UI. Altceva. Ia Așa. fie broken pentru tine, na. I'm from planet Earth. Îmi place că... Așa. Am Da, mă, înțeles. stai mă, he's got Am the înțeles. idea. He's got the idea. Ai de pula mea, cum n-am m-am gândit la așa ceva? Bă, da! Bă, că băia UI. Nu mai ne trebuie cu Faceform. Broly vs UI, Broly vs UI. Nu mai ne trebuie cu Faceform. Dar o bă, să schimb. amestece, îți dai Hai. seama. O să amesteci, îți dai seama, dar hai să vedem, hai. Andemon Unu. State Peak Fighting Game Community România. Aia că oricum e de shuffle, nu contează, deci-o la ready. Așa, gata. Hai, să vedem. Cine-i primul? Ce-o venit cu ăștia? Am înțeles, deci e perfect. Eu... Vezi ce echilibrat simetric îi, doamne ajută. Avem o problemă, eu nu știu să joc Sibuli. Nu trebuie să știi. Hai să ia sistem. Dă-i acolo că te e bine. O, ce dă omul. Cabuj. Ala-i. Lucruri. Nu, cum nu știi? Lucruri. Uite-te. Iar am pierdut niște viață și nici n-am jucat. Plus 44. Schimbă, schimbă, schimbă. Schimbă, am zis. Păi n-are cum să schimbe săracul că... Avea acum, avea acum. Nu eram niciodată, n-am zis. Ai zis switch! De aia. Broly, Știam toți. Broly armor. schimbă-mi pana mea. Când poți. Bagă-l înapoi pe Sibuli. Am sărit. Uite că a schimbat. Be happy. Dar nu-mi dau seama dacă îmi zice mie sau la asta. Hai, țină viață, schimbi, asta e ideea. Ideea în jocul ăsta e să joci cât de cancer poți. Pur și simplu. A, da, mă. Deci nu folosesc creierul. Nu, pur și simplu nu-ți folosi creierul să joci ceva. Ai, mă. Ca să joci ceva, pur și simplu trebuie Bine, să... dar nu mă joc eu aia pe ăla. Oh, Băi, de ce n-au dat pe Sunday? man, și-a ne noi în timp. Și-a ne noi în timp. Nu știu, da, da. Pătrapă, pătrapă, pătrapă. Bom, Nu merge pătrapă. Andemon, tu ești în stânga? E papi acum. bom, here. Da, bă, dar e celălalt UI. Bine. Juvenil la pizdă? Nu vreau să limit break Andemon. Așa e. Nice. Oh. Andemon, go to the combos. Plus 1000? Ce-a dat ăla? Eu nu știu juca Zibuli. Ah, fuck. Nu Aia e știu. problema că nu trebuie să știi juca. Exact. Are plus frame-uri la aia? După fază, oricum dacă vrei să schimbi gata. Eu aia Andemon, cum să faci? Bom, here. Nu! Da! Da! Da. Am dat și 3 bări. Pe de tag acum la început. Da, da. Hai să vedem. E bully. Bine, nici măcar nu l-a luat, că... Chiar nu că se nu ai. merge. Stai spark. Nu tu, mă! De acolo levelul ăsta! Bully. Am Am vrut să dau Raul level 3. După aia să-ți răbără, că mă sună maica mea. Eu zic că am câștigat cu Sibuli. Eu zic că spune mult la Sibuli. Na, fam. Nu. Dar nu e imun. Ba da. Ah, fucking bullshit. Ah,
Așa, a rămas Mephistophului. Janelo, te descurci, n-avem Cine era Janelo? Hai să-mi va pula, N-am hai. vorbit, mă duc să mă răz mai Da, da? let's go. Normal. Hai, de Bă, dar pula. nici să-l atingă, frate, să-mi va pula eu. Da, man, am fost pe fază. Putea. Băgai mea, va pula în faza ta. Ei l-am jucat. pula mea. Hai dați-o două bucăți la nimerea Da, acolo. wow. Ce rău e full UI, doamne ferește. Se laghează să joacă